Pe centura Timișoara Nord s-a reluat astăzi, 30 iulie, montarea de parapet de beton de tip New Jersey pe zona mediană a drumului. Se va circula îngreunat în apropierea de sensul giratoriu al centurii drumul național 69 Timișoara-Arad, iar apoi lucrările continuă pe sectorul dintre Dumbrăvița și nodul rutier drumul național 6 Ghiroda. Reamintim că în primăvară au fost montate prefabricate similare pe zona mediană a centurii Timișoara Nord, dinspre Dumbrăvița spre drumul național 69. Proiectul de așternere a covorului asfaltic realizat în vara anului 2023 s-a aplicat marcajul linie dublă continuă pe șoseaua de centură, fiind prevăzut spațiu pentru amplasarea ulterioară a parapetului de beton. Decizia de amplasare a parapetului a fost luată de comun acord cu Inspectoratul de Poliție Județean Timiș încă din anii trecuți, pentru a obliga conducătorii auto să respecte semnalizarea rutieră și astfel să fie eliminate punctele periculoase unde au fost până acum accidente rutiere și unde există în continuare riscuri mari de producere a accidentelor, transmit reprezentanții de RDP Timiș.